de minunată. Nu am cum să fiu supărată, dar mai trebuie ceva. E nevoie de schimbare. O să ajung până la soare, să-i dau altă culoare. Sunt o fire creatoare. Moda e o provocare pentru fiecare. E nevoie de schimbare. O să ajung până la soare, să-i dau altă culoare. Sunt o fire creatoare. Moda e o provocare pentru fiecare fată cum sunt eu. Moda e o provocare pentru fiecare fată cum sunt eu. Moda e o provocare pentru fiecare fată cum sunt eu. Antonia! Bravo, Antonia! Mulțumesc! Vorbim de schimbări. Crezi că ai avut așa o schimbare acum față de prima probă? Adică ai cântat mai bine, te-ai simțit mai bine, ai fost mai relaxată, ți-au trecut emoțiile? Acum am fost mai relaxată, deoarece nu știam cum o să fie, nu știam... Și e bine, da? Hai să vedem ce spune și jurul nostru. Elena, te rog. Antonia, mie îmi place de tine că zâmbești tot timpul și asta e foarte, foarte important pentru un artist. Dar eu vreau să te întreb pe tine ce vrei să devii. Vrei să devii cântăreață sau creator de modă? Creator de modă, îmi place să fac rochițe, fustițe, doar că eu aș vrea să devin cântăreață, dar mama vrea să mă fac doctor. Păi, da, și cu actoria care e? Că ai jucat? Tati vrea să fie actriță. A, deci... Nu? Deci tu până la urmă trebuie să faci ceea ce vrei tu. Da. Asta e cel mai important. Mi-a plăcut piesa că este foarte veselă, este o piesă frumoasă de altfel, cu un mesaj foarte frumos. E nevoie de o schimbare, chiar e nevoie. Însă eu cred că vocii tale ar fi trebuit o piesă un pic mai grea, pentru că eu cred că poți și mai mult de atât. Dar mie mi-a plăcut și ce ai făcut aici. Poate să avem o surpriză și pentru